Bună tuturor și bine ați venit la introducerea în mini-cursul Arcana de Destin, metoda de tarot numerologie după data nașterii. Așa cum am mai spus, fiecare om reprezintă o carte de tarot, adică o arcană majoră, conform datei sale de naștere. O să vedem imediat, se adună toate cifrele, doar că e puțin diferit și anume că rămânem între 3 și 22, o să vedem. Și e interesant că acea arcană de destin arată pentru omul respectiv darul cu care acesta vine. De asemenea, acea arcană arată umbra omului, arată lumina și arată și cheia cum anume poate sublima energiile pentru a fi cât mai benefic. Ce este tarotul? Da? Este un alfabet de imagini care vorbește despre viață, alegeri și transformare. Să știți că tarotul este un instrument magic, el nu este folosit doar pentru ghicit sau pentru divinație. Sunt două lucruri diferite, ghicitul și divinația, și el poate să fie folosit în această metodă de tarot-numerologie. De asemenea, se poate lucra energetic cu tarotul, se pot descărca informații, de asemenea, putem atrage în viața noastră diferite aspecte, dar o să discutăm la momentul potrivit. Momentan, ca și introducere, aceasta este gratuită pentru toată lumea, da? Ca să înțelegeți despre ce este vorba, să înțelegeți importanța și apoi, dacă vreți, vă aștept cu drag la mini-conferința, mini-cursul de pe site-ul meu și cei care o să fiți interesați de mai mult, o să aveți explicații pentru fiecare arcană majoră, foarte multă informație, doar din punct de vedere tarot-numerologic, ca și arcană de destin, pentru că e puțin diferită interpretarea. Pe scurt, așa, tarotul este un sistem format din 78 de cărți. El poate să fie folosit ca și instrument de autocunoaștere, reflexie și, bineînțeles, orientare interioară. Acum e important să spunem că tarotul nu hotărăște, da? Deci nu spunem așa, spunem că tarotul arată tipare, potențiale, lecții și alegeri posibile. Există o predispoziție a unui om care are o anumită arcană de destin, o anumită carte de tarot, dar depinde de el ce face. Bineînțeles că e important și în ce lună s-a născut și în ce zi, sunt importante și alte aspecte, dar o să discutăm la momentul respectiv. În acest curs o să lucrăm cu tarotul Rider-Waite, cu cele 22 de arcane majore, citite prin metoda arcanei de destin. Ce sunt cele 22 de arcane majore? Sunt arhetipuri mari ale vieții. Da? Sunt, dacă vreți, arcanele majore și în divinație și în general, când ne apar și în față sau ca și sau energetic vorbind, să știți că ele durează mult, sunt foarte intense, da? Deci ca și durată al timpului durează mult, sunt foarte intense din punct de vedere energetic. Nu prea ai mult control asupra lor decât dacă înțelegi lecția, da, spre deosebire de arcanele minore, care ele reprezintă situații din viața noastră de zi cu zi și care, știu eu, pot fi mult mai ușor de integrat, se lucrează mai ușor cu ele. Aici, în sistemul meu, magicianul și Marea Preoteasă, da, aceste două arcane reprezintă energia masculină pură, magicianul. O să ne folosim atunci când analizăm per total o dată de naștere, tarot numerologic, iar Marea Preoteasă reprezintă energia feminină pură și la fel ne vom folosi de aceste arcane în alte studii tarot numerologice. În metoda mea, arcana de destin se citește de la 3 la 22, adică veți vedea că veți aduna cifrele din data de naștere și rezultatul trebuie să fie între 3 și 22. Dacă e mai mare de 22, se reduce. Important, da, așa cum spuneam, în pachetul Rider-Waite cu care noi lucrăm, avem nebunul care este 0, dar în metoda noastră de calcul o să o folosim ca arcana 22 atunci când rezultatul final este 22. Acum, cum se calculează această arcană de destin?
E foarte simplu, adunăm toate cifrele din data de naștere și reducem la în acest, și reducem în acest interval 3-22, ca și pași. Prima dată scriem data de naștere completă, adunăm toate cifrele și dacă rezultatul este între 3 și 22, rămânem acolo, adică dacă e 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 inclusiv, rămânem acolo, da? Iar dacă depășește 22, atunci mai adunăm încă o dată. Primul exemplu este aici. Da? Am luat o dată de naștere la întâmplare, sper că n-am nimerit-o pe cuiva. Și avem 33. Clar, e mai mare de 22, deci adunăm 3 cu 3 și dă 6. Este arcana îndrăgostiții, deci e foarte interesant, o să vedeți cum prezint. Acum, arcana asta nu este o sentință. Dacă vor fi dintre voi cărora le vor ieși arcane de tip luna, diavol, moartea și mai știu eu ce arcane s-au spânzurat, da, care n-au o reputație atât de bună printre cei care nu stăpânesc 100% această artă, da, sau cei care se uită așa din exterior și văd imaginea și zic, aoleo, îți dai seama ce-i cu viața mea. Nu există așa ceva, nu. Fiecare arcană are darul ei, are lumina, are umbra, are cheia, da? Depinde. Deci e o hartă a predispozițiilor, a darurilor și a umbrelor care pot fi lucrate conștient. Da? Nimic pe lumea asta nu e doar bun sau doar rău, orice. Și noi ca oameni avem și defecte, avem și calități. Exemple. Am dat aici 5 exemple ca să înțelegeți. Spre exemplu, am luat aici 11/1/2000, calcul, așa cum am spus, calculăm toate cifrele, aici ne-a dat 5, mergem direct în Marele Preot, aici este o persoană care are ca arcană de destin, arcana majoră, Marele Preot, și am scris și câteva cuvinte cheie: înțelepciune, învățare, spiritualitate, tradiție, încredere, mentor, dar nu-i doar atât, repet, da? Asta e în mare parte. Următoarea dată de naștere chiar este o dată în care numărul final este chiar între 3 și 22, la fel, și e 14, da? Deci nu mergeți mai departe aici 1 cu 4, 5, nu, rămânem în 14, care reprezintă temperanța. Aici, de regulă, e o persoană răbdătoare, cu echilibru, cu tot ce trebuie, o persoană care poate vindeca, da, cu vorba, cu fapta, o să vedeți la momentul respectiv. Următoarea dată e aceasta, unde dă 33, la fel, e mai mare ca 22, deci adunăm, ne iese 6 îndrăgostiți și aici de regulă e o persoană care îi place să trăiască din plin, e o persoană care mereu se confruntă acolo pe cine să aleagă, ce să aleagă, și de regulă e o persoană care mereu, să știți că va căuta să facă ceva într-un parteneriat, de regulă cu o persoană de sex opus. Așa, o să vedeți exact când trecem la arcane, sau cei care o să vreți partea de avansați, că o să fie și așa ceva, o să vedeți acolo că e foarte intens. Da? Nu-s doar așa niște predispoziții, nu-i doar cu lumină, umbră, dar și cheie. Următoarea, da? Încă un caz la fel, care avem așa 8/6/1985, care dă 10 și ne oprim la 10, da? Nu la 1, deci nu reducem la 1, rămânem pe 10. Rămânem pe 10. Și aici avem roata norocului, chiar e arcana care este acum în 2026 când înregistrez eu. E schimbare, noroc, cicluri, oportunități. Aici, de regulă, e o persoană care schimbă foarte rapid lucrurile în viață. E o persoană care poate lucra și în vânzări, sau o persoană care poate foarte rapid să se adapteze, o persoană care de regulă, când a terminat niște studii, nu iese la pensie din domeniul respectiv. Tot timpul schimbă. Și, în general, e o persoană care, când îți apare în viață, încep să se schimbe lucrurile, să se miște. Dar discutăm, repet, cei care sunteți interesați. Bineînțeles. Am mai luat încă o dată 19/9/2001 și aici avem 22 și ne oprim aici, da? Deci nu mergem pe 4, nu, aici nu cu numere de tip maestru, nu. Aici toată lumea, da, de la 3 la 22, unde vă încadrați, puteți să-mi scrieți în comentarii, să calculați, puteți dați pauză, vă uitați aici. Deci, revenind aici,
La exemplu numărul 5 avem 22, nebunul. Începuturi noi, libertate, spontaneitate, deci oamenii ăștia de regulă sunt total atipici față de restul societății sau față de restul grupului și de regulă sunt oameni curajoși, oameni care sparg ziduri, oameni care își asumă tot felul de riscuri și sunt oameni care au foarte mult curaj să se avânte către necunoscut și, în general, cei cu arcana nebunul veți vedea că sunt niște oameni foarte joviali în același timp, oameni care mereu sunt însoțiți de prieteni, de cineva, mereu au ei pe cineva acolo alături care îi urmează, dar, repet, e persoana aceea care acționează diferit și face totul diferit. E un avangardist, dacă vreți. Da. Ca și regulă simplă, revenim, adunăm toate cifrele datei de naștere, iar dacă rezultatul este între 3 și 22, îl păstrăm, cum e aici. Da? Spre exemplu, 14, 10, 22. Dacă este mai mare de 22, cum a ieșit aici, 33, în exemplu 3, aici adunăm din nou cifrele rezultatului. E important să afli ce arcană de tarot te reprezintă, pentru că îți descoperi, cel puțin în acest mini-curs, în această sau conferință, cum vreți să-i spuneți, da? Îți descoperi care e darul tău, poți să vezi și arcanele unei alte persoane, sau mă rog să vezi arcana unei alte persoane, sau te uiți la ce dorești tu și vezi care e darul, care e lumina, care e umbra, care e mesajul pentru domeniul vieții și vă aștept cu drag la mini-curs. Ce se întâmplă mai exact acolo? Luăm fiecare arcană, da? De la 3 la 22, de la împărăteasă la nebun și trecem, da, prin aceste 4 puncte. Darul o să fie de discutat, dar eu mi-am propus să iasă de un anumit timp. Sper să-mi iasă, că de regulă dau mult mai multe informații decât îmi propun. Aici așa mi-am propus ca la acea conferință sau acel mini-curs de tarot-numerologie să discutăm despre darul arcanei, da? Ce vine natural, da? Cu ce vine natural omul, talentul, resursa, potențialul, un mod, da, prin care ajută lumea. Care e cheia de integrare? Da? Cum anume integrezi energia aia în viața ta? Pentru că dacă nu ești conștient de această cheie, dacă nu o cunoști și dacă nu o practici, o integrezi, că degeaba o cunoști, poți să rămâi doar în umbra arcanei, da? Și de regulă aici sunt oamenii care merg, cum îmi place mie să spun, prin pădure, da? Și nu merg pe drum și după aia se plâng că le merge rău în viață și nu înțeleg de ce. Păi că nu-s pe destin, de asta, nu-s pe drumul lor, o iau prin pădure și pe acolo e complicat. Da? Sunt animale, e frig, e întuneric, mai sunt copaci, mai sunt tot felul de pericole, dar pe drum nici acolo nu-i drept, da? Măcar vezi pe unde mergi, mai ai un camarad de drum, mai ai o fântână, mai bei apă, te mai odihnești. Da, revenim puțin și o să discutăm despre umbră când apare această energie. Da? Când energia este dusă în exces, în frică, în control, în dependență, în confuzie, veți vedea că e vorba despre exces în general. Exces sau în unele cazuri poate să fie vorba și despre o lipsă, în sensul în care omul își poate nega acel dar, pentru că, nu știu, să zic că e un nebun, da? Și nu își înțelege și mai dă și de un cerc de prieteni care nu-l înțelege, nu are în matricea tarot-numerologică niște arcane care să-l susțină și atunci e complicat. Iar lumina, cum se manifestă energia când omul este echilibrat și conștient, când a înțeles și a practicat, că e despre practică aici, această cheie de integrare. Atunci lucrurile sunt altfel. Da. Și o să discutăm despre arcanele majore de la 3 la 22, asta pentru arcanele de destin, și o să le enumăr pentru cei care nu le cunoașteți sau cei care le știți doar așa superficial. Avem împărăteasa, împăratul, marele preot, îndrăgostiții, carul sau faetonul, forța sau puterea, ermitul, roata norocului sau roata destinului, justiția, spânzuratul, moartea, temperanța, diavolul, turnul. Să știți că sunt oameni care sunt și
cu arcană de destin pe turn, da? Și o să vedeți acolo că e tare interesant. Cei cărora vă iese 16. Steaua, iarăși, luna, soarele, judecata, lumea și nebunul. Să știți că toate acestea au și umbră, au și lumină, da? Chiar și soarele, la cât de frumoasă pare arcana, da, are și partea ei de umbră. Lumea, da, uite aici e lumea. Lumea care, nu știu, personal e cartea mea preferată din arcanele majore. Acum, na, am zis-o, nu că, pur și simplu rezonez, da, când ești în an personal de lume, cred că e cel mai frumos an, da, din viața ta. Acum depinde ce mai prinzi, că dacă prinzi într-un context de an de ermit, de exemplu cum a fost anul trecut, e mai complicat, da? Dar în general, uite, lumea și ea are umbra ei și lumea, da? Nu-ți permite să intri în lumea ei. Deci e complicată, poate să fie o persoană perfecționistă sau o persoană care e autentică, se simte bine acolo unde este, e largă la inimă, e deschisă la minte și așa mai departe. Dar o să discutăm exact pentru fiecare arcană, să vedem care e darul, care e cheia, care e umbra, cam așa arată slide-urile, o să abordăm, dar repet, eu sper să fie un mini curs pentru că vă mai pregăti ceva pentru avansați, acolo e mult, e undeva la vreo 20 de minute pentru fiecare arcană, dar din punct de vedere tarot numerologic mă refer pe partea de arcană de destin, pentru că una e asta, alta e semnificația pe partea de divinație și, mă rog, nu e total diferită, dar ne axăm pe anumite elemente. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept cu drag la conferința de tarot numerologie sau la mini-cursul, depinde ce vreți. Cei care doriți și să vedeți doar o arcană, da? Și să știți 20 de minute doar despre voi, despre arcana voastră de destin, se poate și așa ceva, ne vedem cu drag pe site-ul meu și vedeți acolo ce arcană vreți, aia o luați și o studiați. Vă iubesc, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine la mini-cursul de tarot numerologie, dar vedeți că este și o meditație cu cei 7 pași magici pentru noua eră. E o meditație foarte puternică, tot pe arcane majore, da? Tot cu ele lucrăm, sunt 7 porți, 7 chei și e foarte interesantă, vă aștept cu drag și acolo. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o perioadă cât mai prosperă.